Cum eram noi, nimeni nu era. Cum ne iubeam, nimeni nu iubea. Inelul tău ascuns sub perna mea. Strigă, te rog, te mai juca. Și mă topesc, da mă topesc de dorul tău. Simt că mă rup în bucăți și-mi pare rău că te-am alungat. Îmi pare rău că te-am alungat. Îmi colorai visele, dar acum și cerul meu albastru-i negru. Îmi colorai visele, visele, îmi colorai visele, dar acum și cerul meu albastru-i negru. Îmi colorai visele, îmi colorai. M-ai mințit cu vorbele, mi-ai schimbat hotarele. Ce folos au armele când este peripit doar cadrul cu ochii tăi. Fustă până la genunchi și mânești lungi te ascunzi. Ce dragoste ai vrea, dar mărul e mușcat și între noi e doar ea. O rupeai tu sub pielea mea. Op, eroina, op, op, eroina, op, eroina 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 mea. Eu am găsit pe altcineva ca mine, imperfect, dacă minus cu minus fac plus. Legea dragostei mele este defect plus defect. Eu am găsit pe altcineva ca mine, imperfect, dacă minus cu minus fac plus. Legea dragostei mele este defect plus defect. E totul în viteză, delir cât cerul de înalt. Suntem în antiteză, subiecții unui simplu joc murdar. Dar ochii mei rușinați coboară doritor. Dar te respir în acest urban necor. Mă ucide ea, mă ucide ea încet. Îmi vrea inima din piele. Îmi colorai visele, dar acum și op, eroina mea. Că dacă minus cu minus fac plus, mă ucide ea în cer. Îmi colorai visele, dar acum și op, eroina mea. Că dacă minus cu minus fac plus, mă ucide ea în cer. Ciao lume, Tommy Weisburg sunt și da, am revenit în sfârșit după o perioadă destul de lungă. Am fost într-un stres constant cu examenul la actorie și tocmai de aceea nu prea am reușit să postez nimic pe YouTube. Dar dacă mă urmăriți pe Instagram și pe Snapchat, sunt activ cam constant și postez câte ceva aproape zilnic. Și după cum puteți observa, mi-am luat un nou telefon, deci o să se vadă mult mai bine de acum încolo toate vlogurile cu W ale mele. Și nu numai ei, și cover-urile astea. Și practic eu în momentul de față sunt în Constanța și am avut un eveniment. Tocmai am terminat acum, mă rog, nu am ceas, acum vreo jumătate de oră, cred. Și acum că am terminat, sunt în hotel la Mamaia și am speranța că o să revin la un moment dat aici
fiindcă mi-a plăcut foarte mult. O să se posteze cât se poate de curând vlogul cu W episodul 4, care va fi special pentru că am un telefon nou și pentru că sunt în Constanța. Deci nu uitați să rămâneți activi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like, un share și subscribe canalului. De ce nu? Dacă v-a plăcut, nu? Nu? Dați share să vă arăt toți prietenii voștri și prietenii mei, nu din nou. Și nu uitați să rămâneți frumoși și aveți încredere în W. Ciao! Prea frumoasă, că să l-am făcut butonul, Shelly, nu înțelegem ce zici, ok? Ilie, așa, eu Ilie, că ăla... That heart is so cold, all over my own. I don't wanna know that, babe, I don't fuck with my love. I'm in love with your body, every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear every day you get better. You make me feel this way somehow. Epilog. Credeți-mă pe cuvânt că dacă voi înainte plângeați la epilog, după ce ascultați tot albumul cap-coadă cu atenție, o să bociți pe epilog. Celor care cred că lumea asta cu iubire va scăpa. Familie. După care bag o poză sau, mă rog, o animație de aia de introducere și așa mai departe. Muzică de fundal, muzică de fundal, muzică de fundal, muzică de fundal.